Bun găsit, om drag! Numele meu este Claudia Voci și din nou te invit să rămâi aproape de noi pentru încă o emisiune de la Materie la Suflet. În călătoria noastră, pas cu pas, am ajuns din ce în ce mai aproape de suflet. Și l-avem din nou alături de noi pe domnul Constantin Barbu, căruia îi mulțumesc, Constantin, că ești din nou invitat aici, ai acceptat din nou invitația. Bună, Claudia! Și ai venit să ne aduci cumva mai aproape de sufletul nostru. Și deși pare paradoxal să alăturăm cumva cuvântul tehnologie cu cuvântul suflet, totuși, aceste tehnologii au darul de a ne apropia de sufletul nostru. Așa că vom vorbi despre alchimia universului, despre cum putem să folosim aceste tehnologii pentru a ne apropia de sufletul nostru, pentru a ne trezi sufletul și a afla, de fapt, care este menirea noastră aici pe Pământ. Bună seara, dragi telespectatori! Astăzi vă transmitem că nu mai aveți nevoie de absolut nimic în jurul vostru să manifestați ca și tehnologie din ceea ce noi am prezentat. Dacă vă conectați cu Creatorul, cu Sursa, cu Dumnezeu, cum vreți să-i spuneți. Deci, astăzi încercăm să vă oferim câteva idei care ar putea să vă ajute să vă reconectați, să regândiți practic viața voastră ca o viață care se trăiește aproape de Dumnezeu. Și asta nu înseamnă că noi o să mergem mai mult la biserică sau mai puțin la biserică. Noi fiind o organizație științifică non-religioasă, vedem că această legătură este permanentă cu sursa, indiferent de locul unde ne aflăm, indiferent de cum ne închinăm, la cine ne închinăm, și vedem că această legătură este, se creează din dragoste, se creează cu inima deschisă și mai departe sunt înțelegerile fiecăruia, pentru că apar manipulările după ce Domnul Cheș ne-a pus la dispoziție această cunoaștere și ne-a învățat așa de multe și încă ne învață așa de multe. Creatorul vorbește prin el și se transmit foarte multe lucruri care practic ne pun să ne gândim mai serios cu privire la cultele care se fac. Domnul Cheș este într-o confruntare deschisă cu toate religiile, Vatican, musulman, el fiind de religie, el fiind jumătate evreu, jumătate musulman, și atunci are și neamuri și acolo și acolo, deci el este jumătate evreu, jumătate iranian, așa are neamurile împărțite și le transmite liderilor spirituali din toate religiile, sectele, tot ceea ce este cunoscut la nivel spiritual, să predea oamenilor adevărata cunoaștere, să nu mai țină pe oameni îndoctrinați și lipiți și atașați, să-i țină în continuare de structurile pe care ei le-au creat, pentru că aceste structuri sunt structuri energetice deosebit de puternice, care creează interacțiuni la nivel de suflet, atâta timp cât Dumnezeu ne transmite că este în tot și în toate și nu este nevoie să omorâm pe nimeni ca să ne manifestăm la nivel divin, nu este nevoie să ne mințim, nu este nevoie să ne furăm căciula unui altuia, totul este în abundență pentru toată lumea, doar că aceste organizații au făcut cu totul altceva față de ceea ce tocmai ei predică cuvântul lui Dumnezeu. Da. Și vreau să spun că ai folosit la un moment dat cuvântul spiritualitate asociat cu aceste religii. Nu întotdeauna spiritualitatea este la propriu asociată cu religia.
Asta e cumva și din partea mea un îndemn să mergem mai degrabă pe a căuta spiritualitatea pură, spiritualitatea adevărată, esența, decât de a ne duce în tot felul de zone care ne restricționează și ne limitează înțelegerea practică. Tocmai de aceea se pune Dumnezeu, prin mesagerii săi, vine să facă claritate în viața fiecăruia și fiecare dintre noi o să avem momente în care o să acceptăm sau să nu acceptăm ceea ce este deja manifestat, ca și înțelegere, ca și tehnologie, ca și artă, ca și construcții, nu contează. Toate elementele pe care se susțin aceste forme de organizare la nivelul de religii se compun din energie divină. Deci ei ne transmit un pic de adevăr ca să ne prindă în plasa lor, iar apoi ne țin legați și ne spun că doar ei pot să facă binecuvântări, doar ei pot să facă dezlegări energetice, doar prin ei se vindecă omul și așa mai departe. Ei ne spun că nu au voie să creeze războaie și ei creează războaie și tocmai de aceea Dumnezeu s-a săturat de toate aceste aspecte. Le dă posibilitatea celor care țin de aceste funcții, sunt atașați de energia celorlalți oameni pentru că ei se hrănesc cu această energie, le dau posibilitatea ca ei să evolueze. Deci există alți mesageri ai Dumnezeu care n-au nevoie de diplome, n-au nevoie de elemente recunoscute de cineva din fizicalitate, pentru că prin toți circulă această energie. Contează ce pui pe masă, da? Contează dacă pui pe masă pentru tine sau este pentru omenire și dacă ceea ce pui pe masă ajută sau nu ajută acea comunitate, acea populație. Și domnul Cash asta face. Domnul Cash prezintă o înțelegere universală. Alchimia Universului ne ajută să înțelegem că toate lucrurile se transmută și toate lucrurile se manifestă atâta timp cât noi respectăm legile universale. Deci, cumva depășim această barieră foarte ușor, bariera aceasta a materiei, a fizicalității, pentru că ne conectăm cu Dumnezeu și Dumnezeu ne învață altceva și când aducem acea cunoaștere aici, se confruntă cu ceea ce noi suntem obișnuiți și ținem foarte mult la acele credințe ale noastre, credințe limitative. Și da, aceste credințe limitative ne creează practic realitatea. Și de asta noi vorbim de manifestări cuantice în univers, în realitatea noastră. Și există întâlniri, noi facem întâlniri săptămânale în care în fiecare miercuri de la ora 8 și 8 avem această deschidere de, pe lângă că actualizăm informațiile, dar avem și această deschidere de a ne conecta la nivel de suflet și să stăm frumos liniștiți în pat, în fotoliu, 23 de minute, că atât durează la noi liniștea, că îi spuneți meditație, că îi spunem călătoria sufletului, este un algoritm, dar în momentul în care noi avem această conexiune, oamenii care sunt prezenți la aceste meditații se conectează cu Creatorul, cu Sursa și pentru noi asta este important, că reușim să mai transmitem această cunoaștere și oamenii au încredere în primul rând și ei se întorc cu rezultate, ei se întorc cu informații pentru că Creatorul le oferă ceea ce ei sunt pregătiți să primească, ce ei pregătiți să accepte. Și pentru noi aceste lucruri sunt importante. Că facem tehnologia, că facem sârme, că facem substanțe, asta este doar partea în care noi avem nevoie de o confirmare că energia de aici se manifestă sub forma asta. Și nu este nicio diferență între energia asta de aici, care e manifestată sub forma de diferite substanțe, cu ce e aici sau cu ce e aici.
pentru că noi suntem într-o supă de energie universală și avem acces nelimitat la această energie prin puterea sufletului nostru, al totalității, cum spunem noi, care este manifestat în mijlocul creierului nostru. Da. Spuneai ceva mai devreme foarte frumos despre ideea de intenție, despre ce pui pe masă, pentru cine pui pe masă, dacă pui pentru tine sau pentru întreaga omenire. Mi-a plăcut tare mult ideea asta de a dărui, că de fapt ăsta e unul dintre rolurile noastre aici, să și dăruim celorlalți. Și cumva ceea ce ai spus mai devreme legat de dispozitivele pe care le cu ajutorul cărora practic aducem din atmosferă energia în acele dispozitive este de fapt cumva pentru aceia dintre noi care încă mai avem nevoie de o dovadă fizică pentru ca să credem. E cumva materializarea credinței, astfel încât cei care au o credință un pic mai la început, da, să poată să vadă că e posibil înainte de a crede. Tocmai de aceea e nevoie să ieșim din zona asta primitivă în care suntem cu toții. Da. Asta este situația, asta e nivelul nostru de conștiință. Abia acum reușim să spargem, să zic, oul și să ieșim în fața Universului, să vedem că sunt alte energii, sunt alte legi, se manifestă alte lucruri. Noi, asta spune și domnul Cheș, de cel puțin 2-3 ani de zile despre asta se vorbește în general, nu se mai vorbește despre câte bobine să faci, ce sârme, cum sunt doi. Asta era la început în primii 5 ani de zile. Acum se vorbește foarte mult de elevarea sufletului sau de maturizarea noastră și această maturizare vine cu înțelegeri profunde și vine cu manifestări profunde, pentru că oamenii fac aceste tehnologii, această tehnologie te trece din partea fizicalității către partea ta sufletească. Da? Bun. La nivel științific așa este promovată ea, ca să fie înțeleasă această trecere, ca să fie și înțelese energiile care se manifestă în terapiile alternative. De ce omul, prin el se face o lucrare, transmite energia divină mai departe și omul alalt se face bine. Cum se face bine? Ce sunt acele câmpuri? Cum se transmit ele? Și noi le spunem, acele câmpuri sunt, uitați, sunt aceste gaze nano care se manifestă. Cum se manifestă? Păi uite, eu pun reactorul de gans la tine în cameră, tu te joci cu energiile acolo. Bun. Înseamnă că acolo sunt energiile tale. Eu pot să iau energiile alea acolo și să le fac aceste substanțe, tu să vezi practic energia. Mai ai nevoie de vreo dovadă? Și atunci putem să facem diferite energii pentru diferite afecțiuni. Asta ce prezentăm la domeniul, se prezintă la protocoale de sănătate. Interesant este când oamenii înțeleg că sunt mai mult decât energie. Înțeleg ce rol are inima și începe un alt joc pentru ei. Am stat de vorbă cu oamenii și spuneau, și câtă cunoaștere și câtă înțelegere e. Unii oameni nu mai acceptă pentru că le e mai ușor să stea în starea aia de adormiți și să mănânce ce vor ei, să nu mai aibă. Da, s-au limitat și nu vor să aibă mai multă cunoaștere. Când ai mai multă cunoaștere, parcă ai și mai multe atribuții. Ai spus un cuvânt care mi-a atras atenția, adormiți. Cum facem? Cum folosim aceste tehnologii pentru a ne trezi? Pentru a ne trezi sufletul, că de fapt el e acolo, dar e adormit, neconectat cu conștiința. Sufletul nu e, sufletul nu are poziția de a prelua de a prelua controlul asupra corpului nostru. Deci aici este, să zic așa, bătălia care se dă. Inima care stă, inima închisă și ai multă ură, ai mult, da, stă inima închisă, nu ești un om deschis. Asta vedem în general la bărbați. Da? Bărbații nu evoluează spiritual la fel de repede ca o femeie, pentru că au inima închisă. Ei au nevoie, noi avem nevoie de altceva, noi avem ego mai mult decât voi, sunt alte procese.
când inima se deschide, se face conexiunea cu sufletul totalității și atunci începe joaca, pentru că nu-ți mai pui întrebările dacă mi-e foame, ce mănânc, pentru că înțelegi că mâncarea și energia aia este de fapt aici și se manifestă sub formă de plantă, tu o pui în gură, se manifestă în gură sub formă de gaze nano, se digeră, se transmite mai departe și tu ai un pic din acea energie, pentru că noi 80% din energie noi o luăm deja din mediul înconjurător. Dar oamenii nu înțeleg acest proces complet și oamenii cred că dacă nu mănânci, mori, ceea ce este total eronat, pentru că sunt oameni care fac lucrul ăsta pe planetă și n-au murit. Deci cumva ne putem susține, dacă dăm posibilitatea sufletului să preia controlul asupra corpului nostru și ușor, ușor vom renunța la foarte multe adicții nesănătoase, vom renunța la lucrurile de frecvență joasă, da? Locuri împreji cu mult alcool, locuri de frecvență joasă care nu ne aduc nouă fericire, pentru că oameni care sunt toxici pentru noi, oameni care se plâng, oameni care, da, deci furt de energie, toate lucrurile astea se întâmplă și omul o să învețe să, în primul rând, intră într-o rezonanță, sufletului intră într-o rezonanță cu altcineva la locul de muncă, pur și simplu. Până ieri n-aveai rezonanță cu Y pentru că tu nu atingeai acel nivel pe care îl are Y. Și deodată vă întâlniți în lift și vorbiți, ia uite ce, am citit o carte de spiritualitate și zice, hai și tu la un curs de ăsta și cumva există o deschidere. Și atunci ușor, ușor ești pus în fața unor sincronicități în care sufletul ușor, ușor începe să aducă la nivel de conștiință informație ca mentalul nostru să se poată susțină. Ce frumos ai spus, exact la asta mă gândeam când te ascultam, la acea coerență pe care e important să o stabilim între inima noastră și mintea noastră și implicit conștiința noastră, astfel încât lucrurile să se schimbe. Că practic din sufletul nostru, din inima noastră pornește totul și se transmite cu ajutorul minții și al conștiinței, se realizează această elevare, practic. Elevarea, această iluminare, elevare. Deci există mai mulți algoritmi pentru aceeași energie, exact. Da? Poate să se întâmple când schimbi un bec. Sau îți vopsești în casă sau te duci la sapă. Deci, exact. Nu știi când te lovește universul și îți dă exact deschiderea de care tu ai nevoie și vezi altfel lucrurile și îți dai seama, păi stai un pic, că eu aveam o alimentație, ia uite ce beam, din ce cauză beam și mâncam lucrurile astea, pentru că nu aveam cunoașterea în spate, nu mai vreau să stau să studiez ce este pe etichetă sau dacă lucrul ăla mă afectează sau ce gândesc eu despre lucrul ăla. Pur și simplu iei și iei din stânga și în dreapta și nu mai cercetezi acea informație care îți vine. Noi încercăm să facem educație cu cei care sunt deschiși, bineînțeles, către acest pas și încercăm să-i ducem mai departe, să le arătăm frumusețea, ceea ce se întâmplă în momentul în care ești la nivel de suflet și te manifesti la nivel de suflet, pentru că stând în casă cu aceste dispozitive, magravuri, substanțe, gansuri și așa mai departe, omul ajunge să conștientizeze mai multe lucruri subtile despre viața lui. Deci pur și simplu vor ieși lucrurile la suprafața asta, observând că există această, noi când zicem, echilibrare emoțională. Echilibrarea aceea emoțională, ca să ajungi la elevarea sufletului, înseamnă că e nevoie să scoți din tine lucrurile care au fost puse sub preș. Da? Deci ies la suprafață. Te cerți cu oameni, nu te mai înțelegi, mai râzi cu alții și așa mai departe. Deci va exista un echilibru. Apoi vine următorul nivel de cunoaștere, care acest nivel de cunoaștere s-ar putea să iei dintr-o carte sau s-ar putea să te trezești pur și simplu cu acea informație. Pentru că în jurul nostru, Dumnezeu ne-a mai pus în creație, mai există alte și alte suflete în care noi suntem un suflet principal, noi suntem această sferă de energie din mijloc. Această sferă de energie din mijloc, să zic monadă, se poate transmuta și alchimiza în diferite alte suflete. Și poate tu ai mai fost în această viață, sufletul tău a mai fost în corpul unui artist și atunci ai dobândit acele abilități artistice și
ți le poți chema. Adică noi, la nivel de monadă, avem multe informații, la nivel de suflet avem mai puțin. Și pasul următor, deci după ce sufletul se maturizează, este nevoie să se conecteze cu, zicem, sinele lui, da? Deci următorul pas nu se termină, gata, suntem, ne-am maturizat. Nu, mergem mai departe și ne luăm informația de la sine, pentru că în sine este informația cu Tatăl Divin și Mama Divină. Aș vrea să fac o precizare că aceste etape prin care trecem nu sunt, pot să nu fie neapărat separate, se pot întâmpla simultan. Această trezire cu luarea informațiilor din cărți, din alte părți ale sufletului. Și cumva cred că e posibil, mai mult ca sigur, să nu se întâmple într-o singură viață. Nu este, mă rog, din ce în ce mai mult se promovează ideea că avem mai multe vieți, că există o existență eternă a sufletului și că nu venim doar într-o viață aici, pe pământ. Putem veni pe pământ sau putem avea vieți și pe alte planete. Deci, practic, această evoluție se întâmplă în mai mult, într-un timp mai îndelungat, nu pe parcursul unei simple încarnări. Dacă înțelegi, da, exact. Sinele tău se manifestă în mai multe puncte de energie și toate lucrurile astea se întâmplă simultan. Exact. Unul poate să fie în trecut, unul poate să fie în viitor, exact. Sau tu poți să ai mai multe suflete, cum sunt sufletele, flăcările gemene, da, pe această planetă, în care se întâlnesc pur și simplu flăcări gemene din același sine. Alea sunt întâlniri foarte rare. Iar... Și aia e o etapă când deja sufletul este foarte evoluat. Da, Dumnezeu ne dă posibilitatea să evoluăm. Deci noi clar venim aici să evoluăm, pentru că ne-am dus la, în întrupări, în existența noastră, noi ne-am dus la sursă, ne întoarcem iar la sursă. Ăsta e jocul, da? Dar în aceste întrupări avem și niște limite, pentru că nu putem să ne ratăm evoluția întrupare peste întrupare din cauza unor factori care sunt decisi la nivel individual în viața fiecăruia. Pentru că la un moment dat, dacă tu nu-ți faci misiunea la nivel de suflet în care tu ți s-au dat posibilitatea să evoluezi, tu te vei întoarce într-un ciclu în care o iei de la capăt, de la un nivel mai greu. Da. Deci e ca un joc, practic. Nu ai 10 încercări. N-ai făcut din 10 încercări nivelul, nicio problemă. Nu mai ești la nivelul 4, te întorci la nivelul 3. Da. Pentru că ai regresat. Și asta se întâmplă și vedem oameni care ies din această viață rapid, se întâmplă accidente, se întâmplă lucruri sau nu putem să aplicăm, nu se, medicamentele, orice aplicăm pe ei, nu mai au niciun efect benefic. Și dacă stai și vorbești la nivel psihologic și începi să cauți cauza ce aveau ei de făcut aici, cu ce rezonau ei și ce au făcut, o să vezi că fiecare suflet s-a dus într-o direcție. Și noi de-aia zicem, mai bine decât să-i încurci pe alții, stai în banca ta, fost tu, universul tău acolo, dar nu încerca să-i deranjezi pe alții în misiunea lor, pentru că misiunea lor s-ar putea să te ajute și pe tine. Corect, da. Acele involuții, acele... nu involuții, acele deraieri de care vorbeai, în termeni spirituali, ca să zic așa, le mai numim karmă. Karma acumulată, care poate să fie pe de o parte pozitivă, pe de altă parte negativă. Mă rog, există un termen... Da. În dualitate... Da. Există un termen mai definit, mai bine definit pentru karma pozitivă, numită dharma, dar, mă rog, nu intrăm în astfel de detalii, că sunt prea așa specializate, ca să zic așa. Ok. Dar în esență, da, cumva sufletul se plimbă pe o spirală care poate să fie ascendentă sau descendentă. Totdeauna ai multiple posibilități. Tu hotărăști ce jocuri să joci și exact. Cauzele și efectele
tu le vei resimți ori în viața asta, ori în într-o viață anterioară. Important este de recunoscut că noi suntem energii divine. Dacă ne începem viața și dimineața și consider că ești energie divină și că nimic nu te poate afecta, mm-hmm, pentru că tu ești energie divină mai puternic decât tine, nu există decât pentru că ești divinitatea însăși manifestată într-un nivel mic de conștiință și ceea ce poate să te afecteze este doar o altă energie divină care tu ai acceptat. Și dacă plecăm de la această, la acest nivel mental, da? Ne trezim cu acest nivel mental puternic, viața noastră se schimbă și cerem Creatorului, adică noi să avem o comunicare telepatică, un gând, cu voce tare, nu contează, da? În care pur și simplu să-i spunem, uite, am probleme acolo, nu găsesc soluția, mă doare ficatul, ce soluție am sau cum pot să fac? Deci ușor, ușor o să vedeți că și fără așteptări. Uh-huh. Aici oamenii, intrăm în zona de manifestări cuantice, în care oamenii, noi ne manifestăm practic ceea ce noi avem la nivel de energie și informație și se manifestă în fața noastră ca o masă, ca o plantă, ca oameni. Și practic suntem învățați să ne printăm zi după zi, uh-huh, să ne printăm practic o realitate în care noi să fim abundenți, noi să evoluăm, noi să fim prosperi, să nu există războaie, să existe armonie și fericire și iubire. Și viața, în viața omului, toate lucrurile se va schimba pentru că el se va poziționa de mâine încolo pe acea nivel de frecvență. Uh-huh. Și asta este frumusețea. Chiar mi-ai adus mingea la fileu cumva. Vreau să te întreb dacă, de exemplu, este un om, eu, n-am avut până acum nicio tangență cu zona asta de spiritualitate, n-am citit, nu m-am preocupat, sunt un om obișnuit care merge la job, își vede de viața lui, mă rog, n-am avut nicio tangență cu educația, cu ceva în zona asta. Și am aflat informația că, uite, dispozitivele astea sunt bune, că mi-ar reduce consumul de energie în casă, că m-ar ajuta un pic și la sănătate și la echilibrare, și folosesc aceste dispozitive în casa mea. Se poate întâmpla ca efectul acestor dispozitive să fie exact această trezire spirituală a mea, această pornire dintr-o dată, așa, să mă trezesc dimineața și să-mi spun, uite, parcă eu m-aș... cum ar fi să mă gândesc eu să-mi schimb viața de astăzi? Se poate avea acest dispozitiv, acest efect? Poate să fie și acest... Și această tehnologie poate să fie un răspuns pentru o evoluție spirituală, să te ajute, să creeze, uh-huh, condiția ca tu să evoluezi, pentru că tu ești în materie și ai nevoie să muncești ceva, să faci ceva. Uh-huh. Ca tu să te echilibrezi până când înțelegi procesul că toate gasurile sunt făcute, uh-huh, din energie de aici și ai acces la energia asta de aici, nu mai trebuie să bagi metale, apă, sărată, sodă, foc și așa mai departe. Dar omul nu prinde această informație, uh-huh, și omul are nevoie să stea să meșteșugărească, să facă ceva, pentru că el este în fizicalitate. Uh-huh. Dacă depășește și are încredere, studiază, nu face absolut nimic și îți dă seama, sunt mulți oameni în grupurile noastre de studii care nu fac gansuri, studiază principiile. Pentru că dacă înțelegi principiul de bază că totul este energie și că putem să manifestăm, să direcționăm, să manipulăm, să transmutăm această energie, înseamnă că ai înțeles esența. Ai înțeles inteligența universului, da, ai înțeles esența și nu ai nevoie să faci substanțe. Dar cât de puternic ești tu să lucrezi cu această energie în sănătate, în agricultură, în transport, energie, asta ține, este totul la nivel individual. Dar lucrând cu masele, cel puțin când facem prezentări și mai ales în planul fizic, când am prezentări, oamenii încep să, nu știu, parcă le dai o cheiță și oamenii iau deschid acea ușă și să rămân super impresionați de ceea ce se întâmplă după acea ușă. Pentru că sufletul lor îi aduce într-o poziție în care, nu știu, vrea să învețe despre plante, vrea să învețe despre oase și așa mai departe. Deci li se dau răspunsurile. Asta ne spun oamenii, păi la asta mă rugam sau asta am visat că se va întâmpla sau ceva de genul ăsta vin. Dar la fel de bine această trezire poate să vină și în fața
stai, cum am zis, te duci la sapă și dai cu sapa. Și s-ar, sau te duci la pește, stai la pește. Croșetezi ceva, nu contează. Contează cât de aliniat ești tu și cât de mult ai tu nivelul de conștiință ca să lași lucrurile, să le accepti. Că noi, asta e problema la noi. Nu acceptăm. Dacă acceptăm, nu mulțumim. Da? Dacă mulțumim, nu acționăm. Dacă acționăm, nu prezentăm. Adică ceea ce faci, uite, am și eu rezultat aici, vrei să-mi vezi, nu vrei să-mi vezi, bine, nu, dar eu am rezultat, știi, e disponibil această cunoaștere, eu am ajuns la ea. Și fiecare se va poziționa, asta zice și domnul Cheș, fiecare se va poziționa și va lua din această știință în funcție de nivelul lui de înțelegere. Cu alte cuvinte, sunt mai multe etape pe care trebuie cumva, mă rog, trebuie. E de dorit să le facem atunci când pornim în această... În această știință, evoluție. Dacă o luăm pe parte de a face tehnologia, lucrurile sunt simple. Sănătate, alimentație, agricultură, mediu, construcții, artă, design, transport, comunicație, energie. Deci ultima ar trebui să fie partea asta, pentru că până atunci înțelegi cu câmpurire. Dar nu avem nevoie de partea asta și le spunem oamenilor în felul următor. Conectează-te cu Dumnezeu, cum vrei tu, cum simți tu, unde vrei tu, nu contează. Dar simte acolo că se conectează ceva cu tine. Tu practic dai putere pentru acea conexiune să se manifeste în viața ta, în experiența ta. Apoi, mulțumește pentru lucrul ăsta, adică pune și tu ceva pe masă, mulțumesc, nu te duci. Dăm, Doamne, dăm. Și tu ce pui pe masă? La masa creației, unde sunt toate lucrurile manifestate, tu vii să mănânci, tu vii înfometat. Iar oamenii nu înțeleg acest aspect de a fi înfometat de cunoaștere, de orice, da? Și atunci, pune pe masă. Picul ăla pentru tine, pentru univers, este un lucru extraordinar de mare și te va susține. Exact cum punem aici, picături de gans, și primim o așa de energie mare și o manifestăm în așa de multe lucruri. Deci picăturile alea de gans creează conexiunea cu... Tu dacă pui ceva la masa universului, creează conexiunea cu restul. Apoi, în momentul în care noi le explicăm oamenii, uitați, cum funcționează lucrurile în viața noastră, simplu, neavând nevoie de tehnologie. Ești într-o zonă conflictuală cu cineva, da? Ești la birou, te cerți, avem lucrurile astea zilnic, în trafic, nu contează. Noi, în momentul în care intrăm în conflict cu altcineva, se ciocnesc energiile alea, da? Și, bun, se ciocnesc. Ce facem după aceea? Rămâi cu energia aia stocată în tine, exact cum începi în mașină și începi să înjuri și rămâne energia în mașină. Și mai și râzi după aceea, că uite ce energie mi-am creat eu în mașină. Deci, în primul rând, după ce se creează aceste conflicte, dacă ai posibilitatea, după o zi, după o oră, după 5 minute, nu contează, să-ți ceri iertare. Poți să ceri acea iertare față în față sau poți să faci pur și simplu energetic pentru sufletul aceluia să se ducă la nivel de energie, să ceri iertare că ai fost dobitoc sau n-ai înțeles niște lucruri. Nu contează cine a fost de vină, cine a început, nu contează lucrul ăsta. Contează că acele energii magnetice care s-au creat și care sunt în continuare atașate, să se rupă. Da? Deci tăiem stringurile alea energetice, cum? Se neutralizează, se spune. Cum? Mulțumesc. Mulțumesc, Doamne, că mi-am învățat lecția. În momentul ăla când spune mulțumesc, roata aceea, dharma aceea, care cine știe din câte alte vieți a venit și se manifestă acum, pur și simplu a fost neutralizată. Deci, karma, dharma, nu contează. Da? O energie stocată care a ieșit la suprafață sub această formă, dacă nu ne neutralizăm, va mai ieși încă o dată și încă o dată sub alte aspecte, bineînțeles. Deci, în primul rând, suntem învățați să neutralizăm și să echilibrăm energiile cu ceilalți. Bun. Și mai e ceva, mai e un aspect. Cu cât neutralizăm mai repede, cu cât conștientizăm mai repede efectul nebenefic asupra noastră și asupra întregului univers al manifestării pe care tocmai am avut-o, al ciocnirii pe care tocmai am avut-o, și neutralizăm acel efect cât mai repede, cu atât întrerupem practic acea sămânță să crească, pentru că orice energie stocată acolo, pe lângă faptul că ne afectează pe noi și pe ceilalți, are și această tendință de a expanda, de a crește din ce în ce mai mult.
Și sigur sămânța, că... sămânța urii crește, exact. Și se face pădure. Exact, exact. Apare boala, afecțiune. Exact. De echilibru energetic. Uh-huh, uh-huh. Deci, în primul rând, oamenii care învață să ierte, n-au afecțiuni grave. Exact. Deci, pur și simplu, noi în spatele afecțiunilor grave, noi vedem că s-a certat cu neamurile lui și că ține ură pe nu știu ce. Deci, noi la afecțiunile grave întrebăm cu cine te-ai certat în ultima săptămână, în ultimul an sau în ultimii ani. Și cu cine ești tu cel mai șucărit așa, cu cine ești tu cel mai încordat. Păi hai să facem iertările alea, pentru că, uite, energia asta magnetică e legată de tine, se creează cordonul ăsta, în continuu tu un somn ce vrei să faci, în continuu alimentezi acea energie. Bun, hai să mulțumim, hai să... Nu este energie nebenefică, este o energie benefică pentru că noi învățăm ceva din ea. Dar manifestându-ne în planul fizic, nu este benefic pentru noi, pentru că noi ajungem să fim afectați de acea energie, că nu înțelegem totalitatea. Exact. Deci totalitatea e întotdeauna energia asta care noi nu o vedem, care e stocată la nivel emoțional, la nivel mental, și o mai avem conectată și cu alte persoane din relații, foste relații, actuale relații, neamuri, transgenerațional și așa mai departe, care noi, ce ne spune și domnul Cash și învățătorii noștri, să zic așa, ghizii noștri la nivel galactic, până nu vă detașați de foarte multe lucruri, mai ales acestea din materie, nu puteți să evoluați. Pentru că noi zilnic ne trezim cu un ghiozdan în spate și ghiozdanul ăsta, în loc să ne eliberăm de el, din contră, noi mai punem, mai luăm și o sapă cu noi, mai luăm și o găleată cu noi, pentru că noi nu înțelegem. Și asta încercăm să le explicăm oamenilor. Nu e nevoie de energie, e nevoie să înțelegem principiile pe care se bazează chiar și aceste tehnologii și se bazează tot universul. Hai să alchimizăm acest lucru, da? Deci învățăm să mulțumim. Și dacă mulțumim, noi nu mai suntem după aceea urăcioși în continuare, ursuze așa, nu? Ne îmbutăm cu conștiința pe o idee care este pozitivă. Mă uit la un film de comedie. Mă duc, mă întâlnesc cu cineva. Deci ies din acele gânduri. Gata, am lăsat gândurile alea în pace, se vor duce la un moment dat din capul meu de tot, dar eu nu mai mă gândesc la ele, ca să mă mut la nivelul următor de frecvență înaltă. Sau așa cum ai spus, acea alchimizare practic se întâmplă atunci când în acea situație tensionată de aparentă negativitate putem să găsim ceva bun, ceva benefic. Putem să ne întrebăm ce, după ce spunem acel mulțumesc, cumva practic se face acel switch și putem să vedem să ne dăm voie să vedem partea pozitivă a acelei experiențe pe care am avut-o. Poate că acel om a avut să ne învețe ceva prin acea interacțiune care e aparent negativă. Asta e clar, dar când omul zice mulțumesc, în momentul ăla apare iluminarea. E așa de simplu. Exact. Dar nu s-o facă forțat. Pentru că iar lucrurile forțate nu vin din inimă. Mulțumesc că așa, scuză-mă că m-am certat cu tine, iartă-mă așa, dar o zici pe o energie de asta doar să-ți iasă vorbele din gură. Iar noi vedem la nivel energetic că acele vorbe nu sunt spuse din inimă, sunt spuse din cap, din minte, din mental, și lucrurile alea n-au nicio valoare energetică. Din contră, se creează falsa impresie că lucrurile sunt echilibrate în capul lui și omul chiar se duce cu alt film după aceea. Da, și practic se păcălește pe el încercând să păcălească universul și se întoarce mai multă karmă și tot așa, adică tot ceea ce nu este făcut din inimă în conexiune cu mintea noastră, da. Noi asta le recomandăm oamenilor cu afecțiuni să bea apă distilată și să-și facă iertările. Să vedeți după aceea oameni sănătoși. Să uită la un film, la o comedie, să ducă la un spectacol, la ceva, la ceva de viață bună. Adică să... Gata, ne-am înțeles, atâta e, da, e simplu tot. Nu trebuie să ne scoatem, chiar dacă energiile sunt, să zic că sunt dure în noi și creează foarte multă afecțiune, durere. Peste noapte, energia divină poate să lucreze cu noi dacă noi lăsăm lucrurile să se manifeste conform planului divin. A, vrei tu să ignori tot și să te crezi tu Dumnezeu aici? E treaba, da. Da. Sunt oameni care, practic, poate că n-au făcut mari rele în viața lor, dar au păstrat această ură în suflet vis-a-vis de o persoană, vis-a-vis de o situație, de ceva din tinerețe, din cine știe de unde, sau li s-a transmis transgenerațional această karmă și se trezesc la un moment dat, de lungul vieții, că sunt
au o anumită condiție medicală care e dezastruoasă. Și se întreabă, dar vai, de ce? Că eu am mâncat sănătos, eu am făcut, am avut grijă de mine, am trăit așa. E efectul acelei neiertări, efectul acelei karme care s-a transmis și care nu a fost rezolvată la nivel de suflet. Nu, ni se spune că aici când venim, suntem toți rezolvați. Da? Singură ce nu avem noi aici când ne manifestăm, pentru că nu stăm, copilul n-a mai stat la placentă 3-4 zile și acolo e marele secret, da? Să țineți copilul la placentă dacă vreți să se nască energia divină în el la nivel mare, la nivel normal, practic. Nemanifestându-se aceste energii, da? De la naștere, atunci noi avem uitarea asta, adică avem atributele astea care noi le-am uitat și experiențele din alte vieți care nu avem cum să ne aducem aminte, pentru că sursa noastră de informație a fost tăiată imediat după naștere și s-a pierdut tot. Și mai trezește copilul ăla, să vezi ce greu trezești spiritual acel copil să revină. Deci, în primul rând, de la naștere se schimbă tot. Apoi, oamenii care avansează, să ne trezim spiritual, dar nu mai suntem adormiți. Cei care merg pe acest drum, o să le fie iarăși, nu o să le fie ușor. De ce? Pentru că în jurul nostru sunt alte entități, da, care intră în rezonanță cu noi. Ești într-o stare de bucurie, vei avea în jurul tău, cum zici, îngeri, zâne și așa mai departe, entități benefice ție. Că așa ți-a dat ție Dumnezeu să ai grijă de tine. Ești pe frustrare, ești pe nervozitate, ești pe lucrurile care zicem noi că sunt de frecvență joasă, atunci ai ce zic dragi demoni și așa mai departe, adică alte entități. Da? Drumul celui care vrea să evolueze va fi întotdeauna legat de aceste entități, că sunt și ele parte din totalitate și ele vor să se hrănească și se hrănesc cu energiile tale pentru că tu le dai voie să se hrănească cu energiile tale pentru că intră în rezonanță cu tine. Ești pur și simplu, bei alcool, înseamnă că sigur ai două, trei entități pe lângă tine care zice zilnic, bea o bere, ia un pahar de vin că e sănătos, îți bagă un program mental și ți-l susține acolo. Nu mai zic alte adicții și alte adicții. Deci întotdeauna lucrurile nesănătoase nu vin, s-ar putea să nu vină de la tine, s-ar putea să vină de la entitățile care sunt în jurul tău, care încărcă și mai sunt atacurile energetice. Deci, entitățile de frecvență înaltă respectă planul divin și sunt niște legi universale care se respectă entitățile de frecvență joasă, astralul inferior și astralul superior, cum se spune în general în spiritualitate, cum vorbesc cei din domeniu. Cei din astralul inferior nu respectă toate legile, da? Știu să manifeste, știu, sunt și ei inteligenți, da? Și atunci ne vor ține pe cei care îi prind, îi țin într-o plasă și se hrănesc cu energiile lor și în loc să trăiești 600 de ani, trăiești 60 de ani și alea cu chinuri, și aia cu chinuri. Și tocmai de aceea noi le spunem oamenilor și sunt atacați energetic, sunt lucrurile astea, știm deja, le vedem, dar în momentul în care tu îți crești nivelul de frecvență, nivelul de conștiință, ei nu mai au capacitatea asta. Deci nu te protejează nimeni mai bine decât te protejezi tu prin nivelul de frecvență ridicată. Exact. Asta ni se transmite și aceste substanțe, aceste gansuri, da? Asta reușesc să facă cumva să ne dea un confort, un boost energetic, un confort energetic ca noi să facem acest salt. Nu face dispozitivul saltul pentru... Nu, el îți creează condiția. Dacă tu ești destul de echilibrat emoțional, ești bine cu inima, bine cu capul, tu ai capacitatea de a te duce în planurile superioare foarte ușor. Uh-huh. Și asta facem, v-am zis, la nivel științific. Poți să faci lucrul ăsta prin meditații, prin respirații prime. Sunt alte și alte tehnici în lumea spirituală. Foarte bine. Or să existe. E normal, e cunoaștere. Dar ceea ce vedem este că lumea spirituală este să nu se ducă în lumea asta, să te bagi în lumea materială foarte mult, pentru că mulți deprind diferite tehnici, maestri, e plină viața de zi cu zi, găsești maestri și zeițe în fiecare bloc. Deci suntem plini în România, așa e la noi, suntem plini de oameni care au diplome și tot felul de lucrurile astea, da?
Dar important este când omul îți predă o practică, la ce nivel ți-l predă? Ți-l dă la nivelul energetic deschis sau ți-l dă la nivelul material și condiționat? Dacă tu simți că vrei să te duci la o practică, să înveți o anumită tehnică care e dată de Dumnezeu, da? Și omul acela îți oferă un preț care ție nu ți se pare că este accesibil, din contră te și îngreunează, te ține foarte mult în fizicalitate. Tu nu vei lua acea energie și să o folosești pentru tine, pentru că tu ai luat-o tot pe energia fizicalității care e imprimată în acea tehnică. Și noi de-aia le recomandăm oamenilor care sunt și predau tehnici, cum predăm noi tehnologii gratuite, și pot să predea tehnici, algoritmi, practic, că de fapt ăsta este secretul. De ce credeți că toată lumea vinde ceva în zona spirituală? Pentru că am învățat algoritmul de programare, reprogramare, de conexiune. E un algoritm, de fapt, și se fac bani mulți pe ce? Pe 10 cuvinte. Bun, hai să punem de astea 10 cuvinte tuturor, ca oamenilor din jurul nostru să nu le mai fie greu să pun a sute de euro să văd costul unui algoritm. Și aici este diferența. Oamenii care îți vor da, îți vor vinde cunoaștere pe foarte mulți bani, neaccesibilă tuturor, te vor ține în fizicalitate. Dacă alegi să te duci în zona aia, da. Da. Și noi asta le explicăm. Ok, n-ai nevoie de algoritm, uite la dispozitivul și joacă-te tu cu algoritmul, tu găsește-ți tu algoritmul, pentru că jucăria e disponibilă pentru toate frecvențele și toți algoritmii și lasă pe cei care vând să vândă în continuare, să aia experiența lor. Corect. Și după aceea omul care a primit această cunoaștere poate să vină el cu recompensa către cel care... Noi nu zicem să fie gratuit. Exact. Noi nu zicem să fie gratuit. Dar să nu există condiționare. Da, să nu existe o condiționare, o presiune asta că vrea. De ce să n-ai un curs cu 700 de oameni sau 7 milioane de oameni? Pentru că tu, oamenii rezonează cu tine și să le zici că e 10 lei. Da. Așa oamenii sau ei, deci sunt experiențele lor și în funcție de nivelul lor de înțelegere. Atât au înțeles ei, da, au primit de la Dumnezeu, e gratuit și vii să-mi vinzi mie. Ce-mi vinzi mie? Un algoritm, o poezie. Păi, ce crezi că e diferență între poezia mea și ce am eu în cap și nu fac eu poezia mea? Deci oamenii, dacă ar fi inteligenți, ar urmări doar principiile pe care se bazează universul, în care se manifestă lucrurile și atunci secretul este gratuit în mâna lor și n-au nevoie de nimic. Pentru că Dumnezeu însăși le va da. Noi suntem 24 din 24, noi suntem funcționali. Suntem în viața asta cu ochii deschiși și ne ținem de materie. Suntem cu ochii închiși și ne ținem de partea energetică, partea cealaltă parte în care nu mai avem așa de multă materie. Deci noi suntem ancorați, ne luăm o informație de aici și pe aceea închid ochii și mi-au informația în somn, din alt tip de informații. Și vin, o aduc aici sau unde suntem trăiși? Noi suntem aici sau suntem în partea cealaltă? Și asta e iarăși o discuție foarte profundă. Exact. Apropo de afirmația ta, eu consider că oamenii sunt inteligenți, doar că sunt cumva, această inteligență e blocată de anumite convingeri limitative despre care vorbeai la început, care practic nu le dau, îi blochează să-și folosească inteligența astfel încât să ia cele mai benefice decizii pentru ei și să vadă că pot să, că au această putere de a face lucrurile să funcționeze pentru ei. Se zice că dacă cineva a făcut și tu poți. Exact. Da? Poate nu poți în viața asta, poate poți în viața viitoare sau poate nu poți cum a făcut acea persoană într-un an, tu poți în 10. Uh-huh. Deci întotdeauna există un reper în viața noastră că cineva a făcut. Corect. Acel reper, dacă se duce, cum a zis, se duce undeva și vine, se întoarce către mine și îmi zice te costă 1000 de euro ce te învăț eu, pentru că ce-ți dau eu e departe. Iarăși, n-a înțeles el acolo, nu s-a elevat, el a ajuns la un nivel de cunoaștere, dar nu s-a elevat. Exact. Deci cunoașterea, dacă ai cunoaștere, asta nu înseamnă că o să ai și elevare, pentru că astea trebuie să meargă mână în mână. Omul care s-a elevat și are cunoaștere o să aibă altă prezentare în fața oamenilor și aibă un alt auditoriu, alt nivel. Pentru că dacă te duci la
ceea ce dacă deschizi internetul și deschizi, vezi acolo numai prețuri, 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 uh-huh. și vezi și 10-20 de oameni înscriși, dintre care dacă te duci la cursuri, momentan sunt aceleași doamne și domnișoare de obicei, că asta e uh-huh. în România. Am fost recent la o conferință la editura For You și 80% din auditoriu din sală erau doamne. Mă uitam și zic, ok, ăștia suntem 10 băieți și restul doamne. Deci, secretul este ca domnii, în primul rând, să înceapă să noi, divinul masculin, să începem să ne conectăm cu Dumnezeu. Pentru că doamnele cum au reușit divinul feminin. Dar noi suntem în urmă rău. Noi suntem în urmă și să găsească fiecare calea care rezonează. Asta e important. Da, și doamnele, dacă ar fi să le dau și un sfat doamnelor, apropo că tu i-ai sfătuit pe domni, mă rog, nu un sfat, e prea mult spus, un sfat, o sugestie, iubiți-vă bărbații, iubiți-vă masculinul din jurul vostru și călăuziți-l cu acea iubire către zona asta de deschidere, de spiritualitate. Asta e calea, iubirea întotdeauna. De curând, domnul Cash ne-a transmis și cum respiră sufletul, pentru că tot auzim despre suflet, ce capacități avem și așa, dar cum funcționează el. Și, bineînțeles, domnul Cash și dacă face și foarte multe glume, mai ales despre zona asta spirituală, spune, păi ce e meditație, ce trebuie să stai legat undeva, să poți să ce? Să vorbești cu Dumnezeu? Păi ce? Când ești pe bicicletă, nu te ascultă Dumnezeu, îl depășești. Ne-a pus recent ne-a mai dat așa o sămânță de cunoaștere, în care ne transmite că sufletul are mai multă capacitate de a integra această lumină, că de fapt despre asta vorbim, câmpuri, energii, totul este lumină. Și dacă luăm în calcul că sufletul în totalitate este în mijlocul, nu este glanda pineală, este undeva pe aici, așa, da? Deci eu arăt aici în față, dar undeva este poziționat, se vede la remene, ne-au arătat această poziționare a sufletului. În momentul în care noi respirăm pe gură, noi respirăm pentru fizicalitate, pentru inimă, da? Deci să susținem partea asta de jos. Când respirăm pe nas, respirăm pentru suflet. De obicei, respirațiile pentru nas, respirațiile pe care le facem pe nas, nu ar trebui să fie puternice. Sunt aceste sesiuni de respirații dinamice care se fac, tot felul de tehnici, dar respirațiile pe nas se pare că nu sunt benefice să fie intensive. Tragi un pic și ajunge pentru suflet, pentru că sufletul se susține din energii joase, da? Energii subtile care nu au o putere așa mare de manifestare, când trebuie să tragi 10 secunde aer în piept ca să-ți energizezi sufletul, practic condiția cerebrală. Mi se transmite că în momentul în care dormi, informația îți vine prin față și prin spate. Asta se întâmplă și la meditație. Și tocmai am testat și noi cu colegii noștri această informație și facem aceste sesiuni de călătorie. Le-am spus colegilor care au posibilitatea, care au pat să stea întinși, să se poziționeze pe pernă, pe ureche. Da? Deci ca să aibă deschiderea de câmpuri, să nu fie blocată de pernă sau de altceva și să vadă cum este, pentru că ne-a zis domnul Cash, s-a pus aceste întrebări la workshop-uri și se întreba de ce nu ne mai aducem aminte visele, da? Și se făcea referire la informația care vine din față, este o informație care vine din fizicalitate, și informația care vine în spate, care este informație care vine la nivel multidimensional. Deci cumva, dacă vrem să înțelegem de ce dormim pe burtă sau de ce dormim cu fața în sus, asta ar fi una din înțelegeri, de unde vrei să ții informații, pentru că sufletul te poziționează, nu te poziționezi tu. Iar în momentul în care noi le mai recomandăm oamenilor, pentru că asta ne transmite domnul Cash, în momentul în care tu ești, te elevezi la nivel de suflet și de prins, începi să manifesti diferite practici și le manifesti cu zâmbetul pe buze, cu iubire și așa, deci înțelegi alchimia asta, că totul se face din iubire,
ne-a transmis că avem posibilitatea chiar să nu mâncăm, pentru că este o condiție de viață sănătoasă să nu mănânci și chiar să nu bei apă. S-a făcut referire la apa care se face, de exemplu, în plămâni sau apă care se face de obicei la genunchi, cunoscut în domeniul medical, cum se produce apă în acele locuri din corpul nostru. Și ne-am zis că dacă înțelegeți acest, și ne-au fost prezentate detaliile, dacă înțelegeți acest aspect că omul poate să absoarbă din câmpuri și să producă apă în corp și nu are nevoie să bea apă, și s-a dat un exemplu în care cineva te duce în deșert, cum a fost, nu știu să zic, Iisus a fost în deșert și s-a putut întreține acolo fără a bea apă. Există o tehnică care ne-a fost explicată de domnul Cheș și îi rog pe cei care sunt în zona aceasta de meditație, dacă vor să testeze. Noi, în general, medităm și ni se zice să stăm cu coloana dreaptă, capul drept. De ce? Nu știu. Așa circulă energia, da? Zicem că circulă energia. Noi știm că energia nu circulă drept. Noi știm că energia circulă întotdeauna, este dinamică. Deci, totul trebuie să înțelegem totalitate. Sănătos pentru noi ar fi cel mai sănătos, cea mai bună procesare de sănătate este să stai cu picioarele goale pe pământ și să scoți afară, să lași energia să curgă prin tine. Aici este capul nostru. Noi avem cunoașterea piramidelor. De ce piramidele nu s-au făcut drepte? Da? Ele sunt așa, piramidele. Au un unghi. E, unghiul ăsta de aici se pare că este un unghi care, în respect cu energiile care vin din univers și cu poziția Pământului, poziția altor galaxii, sori și așa mai departe, acel unghi, în acea perioadă, crea o capacitate foarte înaltă de înmagazinare a luminii. Că de fapt asta căutăm cu toți, căutăm lumina, da? Le recomand oamenilor să facă următorul exercițiu, cei care se pricep un pic la meditații sau dacă nu se pricep, nicio problemă, să închidă ochii, să încerce să stea ori pe scaun, ori în picioare dacă pot și să miște ușor capul. Da? De așa ușor, ușor capul și să fie atenți la percepțiile lor. Da? Pentru că se pare că există un unghi în respect cu energiile totalității, în care noi putem să absorbim și să putem să manifestăm în corpul nostru, că de asta se făcea referire, aceste câmpuri se pot alchimiza, se pot transmuta și putem să producem apă în corp. Deci, pe noi ce ne interesează? Pe noi ne interesează această energie de aici. Dacă o punem într-o parte, am un unghi, dacă o pun în altă parte, am alt unghi, dacă îl dau pe față, am alt unghi. Deci, antena aceasta, noi nu o folosim corect. Dacă noi știm să folosim această antenă cu algoritm, cu intenție pură din inimă, și s-ar putea, la un moment dat, în meditație, de să se rămâi așa. Da? Pentru că ai făcut acel unghi. Noi știm că unghiul, care a fost în rezonanță cu Pământul, de absorție a luminii, este 18,9. Acum s-a schimbat. Avem alt unghi, se manifestă, să zic, alt combustibil pentru corp la altă, la altă înclinare. Și îi rog pe cei care urmăresc să facă acest exercițiu foarte simplu și la un moment dat o să simți altceva. O să simți altceva în funcție de poziția corpului. E recomandat să stai afară din casă, cumva. O să faci și în casă, dar cel mai simplu ar fi până prinzi tehnica. Și s-ar putea să rămâi așa. Pentru că ai poziția în care creezi conexiunea cu unghiul perfect. Apropo de creat conexiune, te ascultam și mi-a venit în minte poziția în care ne rugăm. Cumva ne rugăm așa, un pic cu capul, un pic în față. Nu știu de ce, și ascultându-te mi-a venit acea imagine. Și răspunsul imagine. Da, care îl dăm. Nu, da, bine, da. Bulgarii dau și ei așa și zic nu, dar noi de obicei spunem da și dăm așa din față. De ce? Că deci întotdeauna către lucrurile benefice de înaltă vibrație, exact. Noi punem capul în față, dar nu îl punem într-un mod în care suntem cu capul plecat și putem, suntem sclavi, adică ne supunem, da? Nu, noi, înțelegerea profundă din acest este că noi căutăm acel punct, sufletul caută acel punct de energie
dar fiecare o să-l găsească în momentul în care o să simtă că e acolo ceva care... Și atunci, prin intenție, oamenii care deprind această tehnică se pot duce mai departe. Și în momentul în care stau acolo 5 minute dacă stai pe zi și stai așa în poziția aia ta cu capul în jos așa și spui, dă Doamne, trimite și mie energia asta unde crezi tu că merit eu. Pentru că tu te doare ficatul, dar ficatul s-ar putea să fie de la rinichi și rinichii s-ar putea să fie de la, nu știu ce, sistemul. Unde merit și unde am nevoie, da, că da, eu da. Nu știu. În modul cel mai... Nu știm noi ce. Exact. Noi nu ar să creăm conexiunea, rezonanța, exact. Da? Să-i spun, dă Doamne, acolo unde crezi tu că e bine, că eu nu știu să-mi atâng. Și atunci Dumnezeu ușor, ușor s-ar putea să vi se rezolve situațiile în viață de sănătate, pentru că voi ați învățat ce? Cum funcționează, cum se manifestă Universul și că toate lucrurile astea vin de la Creator, vin de la Univers și tu vorbești, e prietenul tău, Dumnezeu e prietenul tău. Dar una e să stai așa pe spate să zici, a, da, Doamne și mie, te rog, adică contează întotdeauna cum te poziționezi în fața Domnului, da? Că Domnul a dat, Domnul a dat vorba oamenilor și contează ce pui pe masă. Pentru că, iarăși, nu uităm. Simți tu că trebuie să pui ceva pe masă? Uite, Doamne, dau masa asta, cum e, săracilor, pentru... Da, dau eu să... Mai erau idei, mai pun la cât un leu la fiecare, mai erau... La un moment dat se puneau cât un leu așa la cutia de scrisori pentru fiecare om, nu contează cât ai pus, contează că ai dat și ăla nu știe de unde. Nu cum se fac acum donații și eu am dat și eu am făcut astea preamăririle astea de ego. Uitați ce donații am făcut eu, care iarăși sunt, cum să zic, sunt vopsiți oameni spirituali, vopsiți în oameni care au talent oratoric și te păcălesc, cum nu toți dacii care îi vedeți la sărmi segetuți, dacă sunt îmbrăcați în daci, sunt și daci, adică au și acea energie. Deci suntem, ușor, ușor trebuie să distingem lucrurile pure de lucrurile care n-au ajuns la puritate. Da, și apropo de acea rugăciune, că tot am vorbit mai devreme, cumva, cred că intuitiv eu am ajuns la ideea asta de a fi recunoscătoare asta, sigur că da, a devenit deja ADN-ul meu, dar acea idee de a mă ruga cerând ceea ce este cel mai benefic pentru sufletul meu, ceea ce este în acord cu sufletul meu, pentru că eu din mintea mea care mă limitează, da, încă având convingeri și credințe și ce mai fi pe acolo care îmi pune anumite bariere, întotdeauna mă las ghidată și spun, da, Doamne, ceea ce am nevoie în acord cu ființa mea, cu sufletul meu, cu ceea ce am venit să fac aici. Și atunci asigur că poate că noi cu mintea putem să ne dorim anumite lucruri. Și observăm că vin către noi lucruri la care nu ne-am gândit. Și poate că în prima fază avem impresia că lucrurile alea nu sunt bune, că nu sunt pentru noi. Dar dacă ne dăm puțin voie să avem răbdare, să le experimentăm și să vedem și partea bună, perspectiva benefică pentru noi, cumva ajungem să înțelegem că acel lucru chiar a fost cel mai bun pentru noi. Este și ăsta un aspect important să înveți, cum să comunici cu divinitatea. Și după ce oamenii vor trece de acest aspect în care cer pentru ei, va veni și aspectul în care vor cere pentru toată lumea. Exact, pentru că vedem că se fac, sunt la modă meditațiile colective, hai să facem meditație colectivă pentru X, pentru Y, pentru... Da? Până la urmă, toți suntem unul, că iarăși ne diferențiem, nu fac meditație pentru ăla, pentru ăla. Nu, hai, fă pentru totalitatea sufletelor care au nevoie să și vor să primească, au acceptul, da, algoritmii se cunosc, pentru că
e mult mai simplu să lucrezi pentru totalitate decât pentru tine, pentru că tu dacă te poziționezi în poziția, tu dacă te poziționezi în condiția în care crezi, ai convingerea că toți suntem unul, tu nu mai poți să zici dă-mi, Doamne, mie, exact, pentru mine, da? Deci automat iese, te poziționezi pentru toată lumea și asta înseamnă că pui ceva pe masă. Da, și când ceri în acord cu planul divin al sufletului, automat ceri pentru binele, da, întregului univers. Chiar dacă noi nu punem algoritmul, uh-huh, și noi vorbim ca la țară, nu știu cum, ca un, exact, om normal, e, da, ca un copil Dumnezeu, exact, e ca un bătrân, nu contează, da? Chiar dacă tu nu ai acel algoritm și știi tu ce, nu contează, contează doar să creezi calea de comunicare, pentru că la un moment dat te vei trezi și cu, vei învăța cum să comunici. Nu știu, o să visezi că te-ai rugat sau o să visezi că ai spus o mantră, nu știu, habar n-am. Da? Și sau vei rămâne cu acea... către tine, din... Da. Sau te vei duce la un curs și vei rezona, exact, cu, uite ce am învățat aici, mm-hmm, și eu mi se pare că rezonă. Ei, aceea e bun pentru tine. Dacă, exact, un om se roagă la paharul cu apă și paharul ăla cu apă e sfințenia lui și credința lui maximă că paharul ăla cu apă îl face bine, aia e. Deci Dumnezeu se manifestă și în paharul cu apă. Absolut. Da. Da, când avem această înțelegere că Dumnezeu e în tot și în toate, clar că putem să folosim și un pahar cu apă. Da, da. Și apoi, după ce oamenii înțeleg aceste principii și se folosesc de ele, apar reacții pozitive în viața lor, oamenii îi vezi fericiți, ce se întâmplă? Mm-hmm. Păi n-am bani în buzunar de ăstui, bă, dar sunt fericit. De ce? Pentru că simt că cineva mă ghidează, nu știu ce e aici, am ce să mănânc, am ce să beau, am un acoperiș deasupra capului, dacă la... Oamenii vor trăi într-o energie, uh-huh, nouă în care știu, păi eu sunt suflet aici, dacă mor, mă duc, mă întâlnesc cu frații și surorile mele, nu mi se întâmplă absolut nimic. Deci nivelul de conștiință, noi credem că o să crească și asta vedem cel puțin în ultimii ani de zile, cel puțin în ultimii 2 ani de zile, nivelul de conștiință cel puțin în România crește, pentru că foarte mulți oameni își pun aceste întrebări și după ce spui întrebări încep să te roșcă, bun, am trecut de faza asta, ne rugăm, învățăm algoritmii, da, ne poziționăm. Dar important este tu a doua zi ce faci, da? Uh-huh. Pentru că dacă tu nu acționezi pe atingerea acelui scop pe care tu ți l-ai propus și rezonezi cu el, tu nu poți să zici, Doamne, ce îmi doresc să pictez și să transmit această inspirație tuturor celor care se uită și tu să te faci mecanic auto. Tu trebuie să te duci să-ți cumperi culori, să-ți iei pensule, să-ți iei pânză. Corect. Da? Te pregătești, te duci, acționezi către acel scop, nu știi când, mm-hmm, se va întâmpla. Mm-hmm. Poate zici că, păi nu, costă 2 milioane de euro. Nu contează că costă. Este doar o energie pentru univers. Universul nu lucrează în cifre. Universul lucrează în energie, în vibrație, în energie. Da? În plasmă. Atunci du-te ușor către acel scop zilnic. Caută pe internet, vezi, vrei mașină, ce culoare vrei, ce ai, ușor, ușor. Și oamenii au așteptări după aceea. Păi nu, că m-am rugat, am făcut cum am zis, că așa am învățat eu la curs și eu sigur o să-mi vină. Păi nu, că ai așteptare. Exact. Și așteptările, da, mari creează și dezamăgiri și mai mari. Da. Și apropo de costurile astea, care uneori pot să fie pentru mintea noastră limitative, dar putem să încercăm variante mai ieftine. Da, n-am la început 2 milioane de euro să dau pe nu știu ce. Dar iau variante mai ieftine, doar să vadă universul că am această deschidere, că am această intenție și că fac ceva în direcția aia. Chiar dacă, mă rog, mijloacele nu-mi permit să fac la un nivel, cel mai înalt nivel. Noi de-aia le transmitem că pentru fiecare există un plan de manifestare, mm-hmm, și că Dumnezeu are grijă de toate, dacă nu e nevoie să avem noi griji. Grijile îi lăsăm divinității, pentru că universului, cum vreți să spuneți, pentru că va găsi o cale de rezolvare. Eu trebuie, exact, să mă culc liniștit. Eu dau oamenilor ce am primit, sunt în pace cu vecinii, cu mediul înconjurător și așa mai departe. Nu sunt un bețiv și ignorant la ceea ce vine către mine și altfel stau, altfel discut. Poate am grijă un pic și de alimentația mea, poate sănătatea mea este optimă. Și apropo de comunicarea cu Dumnezeu, putem comunica cu El chiar aceste lucruri. Să-i dăm noi Lui grijile noastre. Doamne, rezolvă Tu pentru mine chestia asta, pentru că eu în momentul ăsta nu, da, nu pot. Sunt idiot, sunt, da, prost, da, nu am această, da, cunoaștere. Da, da, am, da, deschiderea să învăț, da, așa, atâta pot, sunt, exact, primitiv. Exact.
dă-mi tu o cale, arată-mi, dă-mi un semn, fă ceva, rezolvă tu asta pentru mine. Noi, tocmai de aceea, în cercetare, noi când facem și lucruri, noi în momentul în care noi facem lucruri, noi plecăm de la ideea că noi nu știm prea multe lucruri și lăsăm ca inspirația divină să ne cuprindă într-o noapte, în două, în trei, într-o săptămână, pentru că avem această intenție și vreau să fac acest proiect pentru acel om. În general, noi lucrăm pentru oameni, dar nu lucrăm pentru noi, vreau pentru mine să-mi fac eu. Și atunci cerem ghidare să primim această informație prin viu, grai, să fie înțeleasă, să fie chiar analizată, să fie pe înțelesul nostru, pentru că noi s-ar putea să o primim la un nivel în care cineva îmi zice și noi nu pricepem. Deci nu e înțeleasă de noi acea informație, să fie chiar și înțeleasă de noi. Pentru că primim informații, dar nu le decodăm. De ce? Pentru că nu știm să cerem. Păi n-ai zis că vrei informații, acum ce faci? Ignori informația? Ah, bun, hai să mă întorc înapoi, iar să fac algoritmul, iar să mă poziționez. Adică, și atunci Dumnezeu vede, a, lucrezi, bun, hai să-ți mai dau atunci. Ești pregătit pentru următorul? Zice, hai, uite, te pun în legătură cu X, cu Y, pentru că toți sunteți copiii mei. Dar voi ați plecat de acasă, acum vă întoarceți acasă. Și voi ați ales să lucrați împreună, da, să vă întâlniți, da. Să faceți lucruri împreună. Asta e, cel puțin ce vedem în grupurile noastre de studii, vedem oameni care, cărora le mulțumim, pentru că majoritatea lucrurilor care le facem din inima lor, ei donează, ei fac, ei susțin și ei au venit cu acest plan. Pentru că nici ei n-ar avea bani să ne susțină pe noi, să ne dea 100 de lei donație sau ce facem noi, dacă ei n-ar avea, dacă n-ar fi în planul nostru. Deci cumva se creează o sincronicitate pentru absolut oricine și noi suntem la început, hai să zic că suntem de 10 ani în România, cu să prezentăm această, dar ce se va întâmpla peste încă 10 ani, dacă noi am ajuns la acest nivel? Ce se va întâmpla la nivelul nostru de spiritualitate, conștiință? O să mai avem biserici și oamenii se vor duce la moschei și la sinagogi și așa mai departe? Sau oamenii vor găsi direcția cu divinitatea, l-au găsit pe Dumnezeu, gata, anunțăm, l-am găsit pe Dumnezeu, nu-l mai căutăm. Corect. Da? Dar astea sunt nivele de conștiință diferite, sunt planuri divine care se manifestă, nimeni nu poate să se împotrivească planului divin, pentru că noi suntem un viu exemplu. Uh-huh. Dacă ar fi fost ceva la câte informații dezvăluim noi și le preluăm, le dăm mai departe, cu siguranță și Domnul Chieș la fel, nu ajungea Domnul Chieș să manifeste lucrurile astea dacă nu ar fi fost voința divină să se manifeste peste tot. Corect. Și voința divină și într-un sens și în altul, că încă mai avem nevoie și de aspectele mai puțin benefice, da. Judecând așa, da. În planul ăsta. Ca să vedem și cealaltă parte a monedei, să știm, bă, nu mai vreau să întorc moneda sau nu vreau să stau cu voi, pentru că n-am, gata, mi-am învățat lecțiile, mulțumesc, nu am de ce, vreau să trăiesc o viață, l-am găsit pe Dumnezeu, și Dumnezeu mă pune în legătură cu neamurile, cu împărăția cerurilor, cu nivele de conștiință diferite, pe cercetare, pe muzică, pe sport. Am acces la cine vreau eu, pentru că nu există o barieră. Noi ne-am obișnuit să fie ceva, o barieră. Nu există o barieră în momentul în care te-ai împrietenit cu Dumnezeu. O să visezi că stai de vorbă cu Tesla sau stai de vorbă cu Beethoven, stai de vorbă cu cine nu mai e în planul ăsta, dar e în plan energetic. Sau stăm de vorbă între noi la nivel energetic, pentru că și aici este frumusețea unei. Unii suntem în fizicalitate și asta observăm iarăși. Sunt oameni care în fizicalitate sunt cu totul altceva față de ceea ce sunt la nivel energetic și munca lor o fac la nivel... Deci ei au venit aici cu muncă la nivel energetic și ziua stau să doarmă. Și eu trebuie să respect lucrul ăsta pentru că înțeleg totalitatea. Zici că e leneș. Pare leneș, e ca pisica aia. Vezi că pisica aia nu face nimic, dar curăță energiile. Deci obosește. Așa sunt și unii oameni care noi vedem că fac ce vor, mănânc ce vor, da? Dar la nivel energetic sunt puternici și ajută acolo, ajută niște programe. Da. Da, dacă ar exista înțelegerea că de fapt fiecare a venit aici cu un rol al lui bine definit, că fiecare dintre noi suntem o picătură din oceanul ăsta imens și că fără fiecare dintre noi n-ar mai exista oceanul întreg. Și dacă am avea această înțelegere și n-am mai emite acele judecăți pe care din păcate le emitem
vis-a-vis de cei din jurul nostru. Cred că altfel, cu totul altfel asta, lumea asta noastră. Nu mai avem școli spirituale, nu mai avem facultate, universități de parapsihologie unde se mai învățau tainele câmpurilor și așa mai departe. Deci, cumva, eu tot am încredere că cei care vor veni de la anul la conducere în țara asta, nu știu ce alegeri sunt, că nu sunt în zona politică, dar eu cred că vor ajunge oameni, suflete de fapt, pot să fie aceiași. Deci asta este frumusețea, pentru că Dumnezeu lucrează prin toți și s-ar putea să vedeți că același om care acum un an era hulit, era înjurat, la anul s-ar putea să promoveze niște lucruri care ajung oamenii să, să-i ajute pe oameni. Deci noi le transmitem tuturor că plasma este pentru toată lumea și cum necum tot o să ajungă în atenția tuturor românilor dacă cei care au învățat despre această plasmă sunt super impresionați și au rămas în continuare, caută informații și n-au aflat toți românii despre această tehnologie. Eu nu știu ce o să se întâmple când 18-19 milioane de oameni, câți mai suntem prin România, vom afla despre această tehnologie, pur și simplu pentru că la nivel de conștiință se întâmplă niște lucruri absolut uimitoare, niște salturi în conștiință, aceste salturi cuantice de care tot se vorbesc, în care omul zice, a, da, e simplu, păi, alo, domnul deputat, domnul primar, domnul președinte, domnul ministru, păi ce facem, stăm aici și vin chinezii să ne vândă jucăriile, că noi avem jucării aici? Da. Da, și poate că nici măcar nu e nevoie să se întâmple acest salt la toți cei 18 milioane. E nevoie de acea masă critică de la care se întâmplă practic accelerat lucrurile. S-a atins masa critică în România. Da? Da, s-a atins masa critică în România și în alte țări. Nu e problema, mai ales când am pus antena, informația aceea s-a dus în foarte multe spectre de energie și în foarte multe comunități. Deci, la nivel energetic, noi suntem susținuți. Suntem protejați, suntem ghidați, avem soluții pentru toate problemuțele care se găsesc în acest moment. Ideea este cum facem ca aceste lucruri să le punem în acțiune, să ieșim din zona aceasta de cercetare empirică și să mergem cercetare guvernamentală și aplicată. Pentru că noi studiem un an de zile și avem rezultate. Păi hai să le dăm în industrie. Cu privați, cu externi, nu mă interesează. Hai să aplicăm. Și aici suntem buni. Și toate lucrurile astea se întâmplă pentru că Dumnezeu are un plan. Nu o să facă în România, nu o să facă asta, o să facă chinezii. Pentru că chinezii au putere economică în toate țările să vină să facă. Și atunci nu vrea românul să facă, dar vine chinezul și lucrăm noi aici foarte liniștiți cu chinezii. Până la urmă tot suntem unul, până la urmă tot o să ajungem pe alte planete, că ajungem în somn, să ajungem cu nava spațială, e mai puțin important, cu măgarul, cum spune domnul Cheș. Deci, evoluția noastră noi o vedem pentru că aceste substanțe, intențiile noastre, noi nu știm oamenii ce fac cu această cutiuță, ce intenții au, pentru că ei pot schimba foarte multe lucruri la nivel de mentalitate, de percepție. Se spune că o persoană care este în ascensiune poate să schimbe între 1000 de oameni și 100.000 de oameni în funcție de cât de Deci gândiți-vă câți oameni avem această cunoaștere și în familiile noastre și de colo-colo s-a auzit de ceea ce facem și ce ne propunem mai departe, iar oamenii ăștia încep să gândească pozitiv, schimbând structura emoțională a creierului pe manifestări în fizicalitate benefice, rapide, atunci oamenii vor avea și un punct de reper solid în viața lor, că ei singuri își pot schimba, nu trebuie să vină guvernul sau ministerul să implementeze ceva, pentru că ei deja au soluția. Și aici este presiunea care se pune întotdeauna pe guverne, pentru că află și mai mulți oameni și oamenii ăștia au interese, oamenii ăștia au și afaceri, oamenii ăștia au și copii bolnavi și au factori de plătit. Și noi asta le explicăm. Haide să facem cu toții că nu e pentru un privat sau pentru altul, e pentru tot ce se întâmplă la nivel global. Nu vreți voi să faceți? Lasă că vin cei din Republica Moldova să vă vândă. Sau vin cei din alți investitori. Dar
Noi ne punem intențiile astea să găsim, să interacționăm cu sufletele pregătite pentru astfel de salturi, pentru că salturile se realizează, suntem deja în salturi. Reducem, nu mai avem cutremure, vreme rea, deci avem foarte, ce am prezentat până acum sunt o mică parte. De la anul o să începem să dezvoltăm și mai mult la televiziune aceste domenii pentru a conecta și mai mulți oameni cu aceste informații în programele acestea de educație la televiziune națională. Apropo de educație și de a ajuta oamenii să facă acest salt în conștiință, mă uit că mai sunt 10 minute. Dacă avem timp puțin să vorbim despre legile universale, care cred eu că sunt cumva, e cunoașterea de bază la care trebuie, mă rog, trebuie, e important ca oamenii să aibă acces și pe care să o folosească, să fie cumva așa ca niște ca un cod pe care ei să-l folosească în tot ceea ce fac practic. Să fie, nu știu, ghidarea de zi cu zi. Cea mai simplă lege și cea mai actuală, nu știu în ce, dacă, în ce religie sau unde se găsește acest text, spune: gândește bine, fă bine, acționează bine. Ceva de genul. Deci dacă pornim de la această esență, suntem în fizicalitate, suntem în dualitate, deci gândim bine, rău, bun. Atunci gândiți că tot ceea ce facem este bine, nu vrănește pe nimeni în jurul nostru, animale, vietăți și așa mai departe, nu luăm considerare doar oamenii. Analizează ceea ce introduci în capul tău ca și nivel de informație, pentru că s-ar putea să fii manipulat, să fii constrâns, să faci unele alegeri bazându-te pe niște credințe false și acționează către binele tău care tu... Și de aici începi, de aici intri în armonie cu Universul, Dumnezeu, alte ființe, pe pământ, sub pământ, peste pământ și vei fi ghidat. Că așa legi să le citim, nu mai e timpul nici de le. Teoria o știm. Să se întoarcă oamenii la legile lui Zamors. Avem învățătorul nostru în perioada asta de evoluție a planetei și avem legile lui Zamors. Spuse altfel, interpretate altfel și oamenii pot să le citească, să înțeleagă. Nu păstra mai mult decât poți duce, nu răni pe nimeni, nu lua de la altul dacă nu-ți dă, da? Nu forța lucrurile. Dar oamenii cel mai simplu ar fi să se conecteze, nu-i de asta le spun. Conectați-vă cu Dumnezeu și legile vin, adică le asimilezi, sunt în structura ta energetică, îți vei aduce aminte, nu știu, e ceva acolo. Nu ai nevoie să mergem către teoria aceea, să citim și să fim, să ne rugăm, să fim în genunchi pentru toate lucrurile astea. E nevoie să ne deschidem inima, să trăim cu bucurie, că asta vrea să ne vadă Dumnezeu. Nu vrea să ne vadă triști. De-aia ne-a oferit soluții, dispozitive și toate lucrurile și alte lucruri care mai apar, pentru că vrea să ne vadă că evoluăm. Dar nu o să vină extraterestri pe planeta aici, că deja suntem aici. Noi singuri trebuie să acționăm ca să ne conectăm cu noi înșine. Că vrei să te conectezi, că te uiți la televizor, te vei conecta, nu e nicio problemă, ai credința ta. Poate ai găsit acolo un sâmbure de adevăr care te trezește de ceva. Spui și la televizor, păi la câte mi-ai zis, uite, accept această informație. Sunt trepte și trepte pentru fiecare oameni, dar legile universale se cunosc în profunzime, în interiorul lor. Nu sunt scrise că le scrii undeva și nu. Sunt profunde, lucrurile astea sunt trăite în noi, sunt manifestate în noi de când ne-am format și oamenii, dacă nu-și mai aduc aminte, să citească legile lui Zamors. Foarte simplu. Și citiți și interpretările, vedeți ce a vrut să spună, pentru că sunt ascunse foarte multe lucruri. Cereți lui Dumnezeu să învățați să respectați legile universale și o să vedeți că nu o să mai beți și să vă îmbătați să mai faceți lucruri rele sau să nu mai beți deloc. Alimentația o să fie una echilibrată, relațiile de familie o să fie unele echilibrate. De acolo pleacă tot. Deci totul pleacă de la noi, din interiorul nostru și primim oameni. Dacă ești dezechilibrat cu familia ta, cu neamurile tale, păi ești dezechilibrat cu tot universul, pentru că primii oameni, exact, cu care interacționezi, tu deja
legăturile tale de sânge sunt deja defectuoase. Sau oamenii sunt toxici pentru tine, ești tu prea, ți-ai deschis tu prea mult chakrele, da? Deci ți-ai deschis tu prea mult câmpurile și sunt toxici oamenii pentru tine că n-au ajuns să te înțeleagă pe tine. Deci sunt multiple manifestări. Nu putem să luăm caz individual să ne analizăm ca și un caz general. Ce fac oamenii? Oamenii vor face în funcție de înțelegerea lor. Momentan, tineretul e cam într-o zonă care nu știm exact în ce direcție se va duce. Pe noi ne interesează foarte mult tineretul, acum. Da, clar. Dar, da, eu n-aș generaliza că tot tineretul, că sunt și spirite tinere foarte elevate, deja au venit elevate pe planetă și sunt foarte preocupate de a trăi într-un fel simplu și în acord cu natura și în acord cu legile divine, apropo. Și da, cred că e exact acea idee că într-adevăr totul este în noi, avem în noi toată cunoașterea, numai că sunt pur și simplu tot felul de straturi puse peste această cunoaștere primordială, straturi pe care trebuie să le dăm jos, pur și simplu. Detox. Exact. Detox emoțional, exact. Detox spiritual, exact. Detox exact. De tehnologie, detox de mâncare. Și atunci vin înțelegerile, când tu te lepezi de materie. Și chiar și aceste emisiuni pe care noi le facem au rolul de a face să rezoneze ceva în noi. Chiar și prin acele straturi, ceva tot ajunge, sufletul cumva ajunge să-și reamintească. Și intră în rezonanță și omul, dacă vibrează acolo în el, o să caute, să afle mai mult, să dea la o parte acele straturi și să afle mai mult, să vină cumva mai mult în contact cu acea informație, până când o simte că e în el, când e adevărul lui. Să sperăm că oamenii prin aceste emisiuni vor găsi răspunsul la întrebările lor. Dacă au întrebări, să pună și întrebări în comentarii sau să vină în grupurile noastre, uh-huh, să ia contact cu noi dacă rezonează cu noi. Noi prezentăm o variantă. O variantă care... Corect. Nu o impunem. Nu o impunem, dar această variantă este gratuită și noi nu știm ce fac oamenii cu aceste dispozitive și ce intenții au de elevare a altor oameni sau conducătorilor noștri, pentru că, iarăși, noi putem să elevăm orice suflet, că e din această galaxie, că e din altă galaxie, nu contează. Deci putem să ne conectăm la nivel de suflet și să transmitem energie, iubire și așa mai departe. Și s-ar putea să vedeți conducători care iau decizii bune. De ce? Pentru că oamenii și-au pus aceste intenții și lucrează energetic asupra lor. Corect. Pentru că ei lucrează energetic asupra noastră, da? Mhm. Și noi putem să lucrăm energetic asupra lor, dar noi lucrăm în iubire. Corect. Noi lucrăm în dragoste. Și atunci s-ar putea ca oamenii să se trezească într-o stare de spirit în care să nu mai lucreze contra poporului și să zică, gata, m-am luminat și un pic, uite, dau legea asta sau ajut acolo, fac, nu contează. Deci noi așa vedem că oamenii ușor, ușor vor ajunge să se schimbe nivelul de conștiință. Nu o să mai fie constrânși, pentru că energiile de entitățile de frecvență joasă ușor, ușor vor dispărea din ce în ce mai mult din acest plan, pentru că intervenție divină există la nivel macro, cel puțin pe planeta asta. Nu o să fie un război așa în care să vedem, este un război între rasele astea care noi practic suntem pe pământ și se bat niște rase aici și noi ne uităm la ele sau ne implicăm, da? Deci cam asta e. Asta este pe pământ. Nu trebuie să ne ascundem de alte civilizații. Dar s-a decis, Dumnezeu a decis ca pe acest pământ, pentru că sunt multe suflete majoritare care vor evoluția, sufletele să evolueze și celelalte rase care și-au făcut jocul de atâtea mii de ani să se ducă în altă parte, liniștite ele să-și facă jocul lor, pentru că aici pe pământ au apărut lucrurile de evoluție și nu mai pot fi oprite. Tocmai. Și ele, nemai rezonând cu un nivel mai înalt de conștiință, clar că vor
pleca în alte zone să-și ia energiile mai jos. Da. Dar asta și cu ajutorul nostru, pentru că și noi să ne creștem, pământul și-a crescut nivelul de rezonanță, vin energii noi către noi, pe pământ, se manifestă cu totul alte lucruri, dar e nevoie și noi să ne facem treaba, dar pentru noi acțiune. Nu mai stăm, medităm. Asta cu meditație, cât stăm să medităm, închidem ochii. Hai la acțiune acum, că acum asta e vremea, vremea acțiunii. Da, da, de ce nu? Putem să facem lucrurile mai repede. Da, da. S-a stat, s-a meditat, e foarte bine, s-a atins nivelul acela. Acum hai să punem lucrurile în mișcare în planul fizic, pentru că nu mai e nevoie să stau să meditez, pentru că acea energie o avem aici, hai să o aducem la manifestare, sub forma în care ei, fiecare om își dorește. Dar gata cu teoria și cu meditația, s-a atins nivelul acela, e bine. Hai la acțiune, pentru că aici se schimbă lucrurile în planul fizic. În planul energetic suntem bine. Okay. Cel puțin în România suntem protejați. Foarte frumos, ne-ai lăsat cu un mesaj așa îmbucurător pentru suflet. Hai la acțiune! Hai la acțiune și tu, om drag! Îți mulțumim, Constantin! Până data viitoare, te îmbrățișez cu inima și îți doresc să rămâi conștient de tine, de sufletul tău. Toate bune!